Bună seara, stimați telespectatori! În decursul timpului au existat diverse tentative de a aduce România la un nivel cultural așa cum românii credeau că trebuie, pe care românii credeau că trebuie să-l atingă. Mai bine zis, despre perioada Ceaușescu se spunea, domne, a fost proletcultism, cultura a fost impusă, el, dictatorul, se băga peste noi și așa mai departe și așa mai departe. A urmat euforia anilor 90, după care am constatat cu toții că s-a dus toată societatea, inclusiv cultura, într-o zonă cât se poate de comercială. Cel puțin asta este opinia mea. Dar să ne amintim că în perioada aceea de care v-am spus, a anilor 90, au existat mai mulți care și-au sacrificat timpul, au cheltuit enorm ca să facă, așa cum se spune, cultură. Să aducă în prim plan, să pună pe masa omului și un strop de cultură care, într-adevăr, în anumite domenii fusese oprită pe vremuri. Vorbim de zonele de spiritualitate, de credință, filozofie, scriitori plecați în exil și așa mai departe și așa mai departe. Invitatul meu de astăzi a încercat și a reușit în anii 90 să scoată o revistă foarte bună, o revistă la care au colaborat nume mari, dar care, după aceea și-a dat seama de cum merge societatea și s-a orientat mai mult către o zonă mai comercială și a intrat și în lumea afacerilor. Dar nu asta este ideea, ci acel efort pe care el l-a făcut în anii 90 și acum îmi spune că ar dori să revină și să încerce din nou să scoată o revistă de cultură. Așa încât vom vorbi astăzi cu domnul Lucian Ionescu despre ceea ce înseamnă cultură astăzi și cum se poate reveni la niște intenții frumoase pe care generația noastră le-a avut la începutul anilor 90. Bună seara, Lucian Ionescu! Bună seara, Dragoș! Ideea este că oarecum am putea spune că am fost o generație frustrată așa de anumite lucruri. Eu aș contrazice oarecum acest concept și aș spune că nu. Existau grupuri de oameni care ar trebui, i-aș mulțumi lui Ceaușescu pentru acea perioadă. De ce? Pentru că neavând decât 2 ore de televiziune, noi nu făceam altceva decât să cunoaștem. Absolut, să citim. Să citim, da. Să învățăm limbi străine, exact. Să facem tot soiul de lucruri, cu cât ne interzicea la mai mult religia, care nu era chiar așa nu era interzisă, dar nu era atât de promovată. Corect. Cu atât mai mult ne duceam pe la biserică, cu atât totul era mult mai bine. Odată cu democrația asta a apărut și nebunia. Adică ce constatăm astăzi? Că cultura este undeva la pământ, adică dacă mă întreb pe mine, cultura e zero. Observăm că cunoașterea spirituală a intrat într-o derivă absolut demențială. Exact, aici, de asta mă tem și eu, sincer. Pentru că, hai să spunem, cultura clasică, cultura istorică e ok, dar vorbind de cultura spirituală, de protoistorie, ea este în derivă, e absolut decimată. Este și este virusată, după mine. Adică nu numai că avem de-a face cu, personaje care nu au ce căuta, de fapt, sau mai rău, personaje care folosesc cultura în alte scopuri. În primul rând, în scopuri politice. Dar, pe de altă parte, s-a intrat și în acest melanj, în această amestecătură care tinde cumva către sincretismul New Age în zona spirituală și e foarte periculos asta, sigur, dar și în celelalte zone ale spiritualității, în cultură, în filozofie, filozofia contaminată, zic eu, contaminată de această tăiere a firului în 44.000, moștenire preluată din Occident, de la francezi, adică ne pierdem cumva o anumită linie, un anumit fir roșu pe care ar trebui să-l aibă cultura română. Oarecum filozofia s-a oprit undeva pe la Heidegger, adică mai mult sau mai puțin nu cred că putea să ajungă. Că... Eu sunt un fan Wittgenstein, să spun, dar nu. În sfârșit. Da.
dacă mă întreb pe mine, Kierkegaard ar însemna ceea ce înseamnă, vorbeai mai devreme, un melanj între creștinism și filozofie. Da, sigur, nu asta este ideea. Ideea este că, într-adevăr, tot ceea ce înseamnă spirit, tot ceea ce înseamnă pentru noi, creștini fiind, și mai ales ortodoxi, e foarte clar că eu mă uit ce se întâmplă în societatea asta. Adică observ tineri care strigă cu ardoare spitale, nu biserici. Neînțelegând că, de fapt, boala nu vine din trup, ci din suflet. Întâi se îmbolnăvește sufletul și după aia trupul. Ai un suflet bolnav, sigur că trupul tău va muri. Căci el este eternul, viața. Așa este, dar lăsând nu asta, trupul. În primul rând, n-ar trebui să apară acest antagonism. Bine, și asta. mintea omului, uite-te că asta este o chestiune care se induce, și anume că biserica, de fapt, este un consumator de bani aflat în slujba unor forțe nici de cum spirituale, ci cât se poate de lumești, și că, până la urmă, și credința asta este o unealtă pentru a face bani și a face corupție și așa mai departe, și alte prostii de genul ăsta. De acord, ceea ce este ceva cumplit. De acord că asta nu se observă, că de fapt noi nu suntem altceva și nu primim altceva decât ceea ce suntem. Adică dacă noi în sinele nostru, în cunoașterea noastră este alterată, sigur că nu vom avea decât profeți alterați, decât preoți alterați și așa mai departe. În momentul în care noi, din noi, ne vom curăți, vom avea și o biserică întreagă. Pentru că, din păcate, și biserica la rândul ei, în borul ei, s-a politizat. Dar nu despre bor, pentru că nu borul te mântuiește, ci credința te mântuiește. Nu biserica de piatră te va mântui, ci biserica din sufletul tău te va mântui. Așa cum spune și Platon, cetatea din interiorul tău. Ea este, acea republică, este interiorul tău, este mântuirea ta. Vezi că trebuie să ai și un respect pentru templu în același timp. Păi respectul, corect, pentru că trebuie să-l cureți, păi nu se poate, ca la spovedanie. Nu ești tu cel care trebuie să-l cureți, templul acela de piatră, ci templul tău din interior trebuie să-l cureți. Păi dar ducând acea lege, acel sofronicos, acea moderațiune, păstrând acel echilibru prin moralitate, sigur că tu vei ajunge la curățenie. Sigur, nepăstrând acel echilibru, acel sofronicos, acea moderațiune, nu vei ajunge decât în a nu respecta legile, în a cădea, a fi tu supraomul, tu cel care afirmă la un moment dat că Dumnezeu a murit. Da. Nu. Avem un element. Avem precedent, sigur. Corect, care oamenii știu sau nu știu, a sfârșit într-un ospiciu, Marele Nice. Dar știi cum e? Ce o spui pompos așa, grăita Zaratustra, sună pompos. Nu știu cât știu ce a însemnat Zaratustra, ce nu a însemnat, dar sigur, nu despicăm firul roșu acum, că nu, dimpotrivă, eu zic că îndepărtarea asta de la firul roșu se face prin această despicare a firului în patru. În 4.000 de fapt, nu în 4. Pentru că la asta se ajunge și câteodată stai să te gândești dacă, uitându-se prea mult la formă, că detaliul, de conținut. Uită de fond, exact, de spirit. Și spiritul culturii în acest moment, după mine, este alterat. Și asta se vede și prin manifestări. Nu spun, există, și aici trebuie să spunem foarte clar, totdeauna a existat o diferență între valoarea omului de cultură, ca om de cultură, și caracterul omului de cultură. Sunt oameni de primă mărime a culturii universale, ai culturii universale, care n-au fost deloc niște oameni de caracter. Dimpotrivă. Au fost niște persoane pe care nu le-ai fi invitat în casă. Sigur că acum toată lumea se uită la ei ca la niște lumini. Dar ei, de fapt, ca oameni, n-au fost chiar. Mă rog, nu asta contează și trebuie să admitem. Acum, dacă mă întreb pe mine, eu sunt foarte de acord că lucrurile așa stau. Eu nu cred în separarea omului de operă. Ba, eu cred. E foarte bine. E bine să fim divergenți, că e bine să nu fim la fel, că în momentul ăla nu realizăm adică au fost scandalagii, au fost oameni care au dormit pe stradă, oameni care au uitat de familie, oameni care au comis fapte abominabile și au lăsat în urmă o lumină de la Dumnezeu. Nu. Ba da. Acum te-mi pui puțin. Te rog.
Nu. I-au lăsat o lumină pentru lume. Da. Pentru spiritul lumii. Nu. Pentru spiritul lumesc. Nu pentru spiritul lui Dumnezeu. Pentru spiritul lui Dumnezeu n-au lăsat nicio minună. Și dacă îmi dai voie o secundică, nu o secundică, îți dau un exemplu. Am fost în Franța, am văzut, știu, îmi petrec, când mă duc așa prin țări străine, îmi petrec oarece timp prin cimitire. Deci am așa, nu că ar fi ceva morbid. Cum spunea Părintele Clopa, de cel puțin 20 de ori pe zi trebuie să spui moarte, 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 ca să realizezi, de fapt, singurul moment real al existenței noastre. Latinii, nu memento mori, am intersez că ești muritor, da. Ducându-mă pe Lașez, care, nu știu dacă ai fost... În cimitirul pe Lașez, nu. E superb, acolo vezi Molière, îi vezi pe toți. Da. În perspectiva a ceea ce spuneam, nu vezi decât niște moluri mari pe care scriu Molière, ce știu eu... Racine. Așa, tot soiul de nume. Ok. Stendhal și așa mai departe. Gândindu-te că oamenii ăia n-au știut să fie vii, n-au lăsat decât o moștenire pentru morți. Și acum ne reîntoarcem la ceea ce spunea Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul. În parabola cu învățatul, când îi spune, du-te, vrei să mă urmezi, îi plăcea foarte mult cum gândește învățatul. Vrei să mă urmezi? Da. Și el se duce, își împarte averea, face tot, dar vine a Domnului Iisus și îi spune, învățătorul, am o singură rugăminte, lasă-mă să-mi îngrop și eu părinții. La care Mântuitorul îi spune, nu, lasă morții să-și îngroape morții. Tu urmează-mă pe mine. Pe ideea asta noi suntem niște morți care ne îngropăm morții ăștia, Racine, toți filozofii acestei lumi. Ce vrei tu cum vrei tu să le spui? Pictori, cântărești și așa mai departe. Nu sunt altceva decât cărturari pentru morți. Operele lor nu aparțin decât morților. Noi le luăm, acum e punctul meu, acum e ok, nu pot să-mi contrazic, că e punctul meu. Dacă îmi dai voie puțin să-mi duc ideea până la capăt, e ok. Lumina învățăturilor apare în momentul în care noi transcedem, în care avem viață veșnică, în momentul ăla avem alt tip de învățătură. Altfel, toate învățăturile lumii mor odată cu noi. Ele nu ne învață pe noi să transcedem. Ele ne învață să fim inteligenți, spun lucruri spirituale pentru lumea de aici, pentru urechile noastre. Ne aducem aminte de Moise în deșert, când poporul ruga, nu mai vreau să vorbești tu cu Dumnezeu, vorbim noi. Moise a zis, ok, mă. Și când oamenii... Bine, ia pregătit, nu mai spun detalii, pierdem timpul. Păi să știa, am ajuns acolo și când Dumnezeu l-a vorbit, ăia n-au auzit decât tunete, fulgere. Cam ăștia suntem noi. Operele noastre nu sunt decât niște tunete și niște fulgere create de către unii puțin mai deștepți, dar care nu înseamnă mântuire. Ce să faci cu operele lor când te duci la Père și îl vezi pe Molière și îi spui, nac, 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 prietene, păi, dacă tot ai scris atât de minunat, de ce Dumnezeu ai murit și n-ai înviat? Vezi? Cam aici gândesc eu. Știi cumva? Te apropii de gândirea masonică, într-un fel. Doamne ferește. Nu. Da, pentru eu că și acolo sunt pe față, eu nu sunt cu masonii. Considerarea fenomenului este puțin diferită. Și anume, se consideră că cei care, știi cum asta de la Guénon, citire... René Guénon. Exact. Până la urmă, orice fel de inițiere adevărată trebuie să aibă o sursă divină. Și automat, cei care nu fac parte din acest curent inițiatic... Elitele. Nu elitele. Cei care nu se înscriu pe acest curent inițiatic, automat nu au legătură cu această sursă divină, deci automat opera lor este ceva împrăștiat. Cam asta ar fi. Ceva lumesc. Domnule, absolut, vreau să spun altceva. Nu poți să spui că un creator de geniu nu a fost atins de ceva de care noi nu suntem atinși, de o forță supranaturală și prin intermediul lui, prin intermediul acestui divin care l-a atins măcar cu o picătură, ne-a lăsat nouă o operă formidabilă. Chiar dacă el ca om, că uite, mă gândeam, un Esenin, de exemplu, un geniu, un fenomen absolut al sensibilității și care a avut o viață absolut descreierată, se mai și sinucide, ca și Mayakovski, dar alt stil. Cei despre care, uite, că vorbeai de Corneille, de Racine, de Molière,
Păi fiecare în felul lui diferit. Au pus bazele teatrului, nu numai teatrului francez, teatrului european, modern, în general. Fiecare cu viața lui. Corneille, un om modest pe care nu-l distingeai în public. Dacă îl vedeai odată pe stradă, ziceai, cine e ăsta? Și îți venea să dai de pomană. Și de fapt el crease cele mai formidabile personaje, prinți, regine, eroi, creațiile lui. Racine era un om de lume, un om de curte, un om dornic tot timpul de fantezii, cu diverse dame, de curte. Mă rog, tot felul de chestiuni de genul ăsta. Molière și-a plimbat circul lui ambulant, teatrul lui ambulant prin toată Franța. Deci fiecare în felul lui a fost un personaj diferit, dar împreună creează acest teatru, care este această dramaturgie, care este una din marile creații ale civilizației umane. Da, și care nu folosește la nimic. Cum adică nu folosește? Absolut, te luminează, Dumnezeule. Deci, îți dă cu totul o altă privire, privești altfel oamenii. Tu te înalți sufletește și spiritual. Da, dar nu treci puntea. Ideea este că avându-l pe Molière, pe Racine, pe cine vrei tu, pe Ezra Pound, care atunci când l-au prins americanii, l-au ținut într-o cușcă 2 săptămâni. Omul a fost atât de apropiat de Mussolini încât era ieșit din minți. Și nu numai Hölderlin, care are o viață agitată și așa mai departe. Vorbim acum de Puescă și eu. Da. Bun. Exupéry, care dispare, fiind pilot de avion, el dispare în neant, nici măcar nu se știe. Și care gândește că o proză poematică mai mare decât Citadela, dacă mă întreb pe mine, nu există pe lumea asta. Pentru mine Citadela înseamnă mult. Bun, nu asta este Micul Prinț. Micul Prinț, exact. A influențat generații. Nu numai. A influențat generații, și Citadela e... Bun, deci săracul n-a fost vina lui acolo și nu a adus o viață din asta de scrierați. De acord cu tine. Totul e pământesc și e fulminant. Până la un punct. Cum ar fi spus Kant, nu transcedem. Totul e până aici. Dincolo de demarcația aia nu mai există decât omenescul care se scurge printre degete. Deci atâta timp cât personalitățile lor, cât opera lor influențează după sute de ani generațiile. Nu, de generațiile de oameni. În continuare, din generațiile de oameni, dar oamenii, până la urmă, ce sunt suflete? În momentul în care asculți o poezie de-a lui Eminescu, o poezie de-a lui Esenin, cu tremur, te schimbi. Sunt oameni care s-au schimbat după ce au citit o carte, după ce au citit... Cartea aceea fusese scrisă de un om care a avut o viață pe care n-ai fi dorit niciodată să o cunoști, nu mai zic să o trăiești. Dă-mi da, de acord cu tine, dar nu se schimbă în ceea ce se cheamă fundamental, în ceea ce se cheamă mântuire. Mulți au ajuns la religie, la mântuire, după ce au citit o carte. Nu există așa. Ba, există. Dă un exemplu, să știu și eu. Mulți care au citit Dostoievski, mulți care au citit... Dostoievski, vreau să spun ceva. Mășchin este propriul, dacă vrei, este încununarea operei dostoievskiene. Nu mi se pare. Dar, în fine, sigur, pentru mine, pentru el. acolo, din punct de vedere al creștinismului și așa mai departe, mie mi se pare că acolo Mășchin este la un moment dat oarecum un personaj, e un Dostoievski la care Dostoievski, el fiind un inginer Dostoievski, el ne scrie decât pentru bani. El la un moment dat participa și la un puci, era să Păi, transmutat pedeapsa secundă din moarte în temniță. Demonii provine și dintr-o experiență proprie. Nu numai demoni, și Karamazov și așa mai departe. Da, dar la demonii provine din experiența lui. Adică mie mi se pare că Mășchin, idiotul vorbim acum, mi se pare că este o înțelegere omenească a ceea ce ar putea să însemne mesianismul. Numai că Mășchin, acel om care este aproape de valoarea mesianică, da? Sfârșește totuși și el într-un azil, într-un ospiciu. Deci, iată că el își recunoaște pragul. Păi stai o secundă, Hristos sfârșește pe cruce, sfârșește Hristos învie, nu sfârșește. Hristos învie, dar Hristos, omul, acolo sfârșește. Eu am înțeles, dar Mășchin nu învie. Mășchin se sfârșește, se trag draperile. Mășchin este viu chiar și până ceea ce spui tu. Tu ai făcut referire la Mășchin. Dragoș, e viu cât suntem noi vii. Când noi vom muri, va muri de fiecare dată Mășchin odată cu noi. Ce înseamnă când noi vom muri?
Când noi vom muri, când noi nu. Cine? Omenirea? Noi oamenii. Adică... Fiecare dintre noi are un mâșchi în noi. Ce vrei tu, un esenii și așa mai departe. Automat, dar moare odată cu noi. Dar renaște în momentul în care... Până într-o zi, când omenirea se... Când se vor arde cărțile Dostoievski. Nu se vor arde. Nu, de ce trebuie să fim așa? Nu, ele vor sfârși odată cu trupul nostru. Altceva vreau să spun. Dar renasc, adică... Dincolo, renasc atâta timp cât existăm. Dacă ne gândim la potop, vor fi existat și atunci. Bine, de acord, înainte de potop, vor fi existat și pe acolo. Nu știu câți Dostoievski sau alții pe care, by the way, nu mai știm nimic despre ei. Poate și pe vremea dinozaurilor, da. Gândesc, eu nu cred în dinozauri, dar în sfârșit, nu contează. Nu. Ideea este, eu cred că sunt fake-uri de-astea făcute de oameni de știință. Știi că am auzit la ceva teoria asta, nu mai contează. Dar ideea e în felul următor. Acum, dar ce mă gândesc eu? Mă gândesc la Maria Egipteanca, care, ce să vezi, n-a știut de nici un filozof grec, nimic. Cu 3 pâini a petrecut 42 de ani în deșert, cu 3 pâini, în plină rugăciune și după aceea s-a mântuit. Și mulți. Tâlharul de pe cruce, care, by the way, n-a știut el de niciun filozof grec antic ce era pe vremea aia și s-a mântuit. E mult mai important, zic eu, din punctul meu de vedere, al creștinului, al ortodoxului. Așa gândește și masonul, să știi. Doamne ferește, zic. Doamne ferește, zic, da? Că undeva el se desparte. El este nu știu, dar Hristosul fals. În mod se poate, dar este Hristosul fals. Știi cum e? Că mulți vor fi Mesia mincinoși. Asta e părerea, sigur. Părerea mea. Ideea este că e mult mai important, pentru că sunt multe lucruri care transced. Și în momentul în care stai și te gândești, frate, până la urmă, ce e mai important? Să continuăm această discuție după o foarte scurtă pauză. Te rog. Vă atragem atenția asupra unui produs care e cunoscut mai de mult pe piața noastră, dar puțin știu de adevăratele proprietățile lui. Acest dispozitiv este bun dacă îl ții aproape de tine, 2,5 metri. Este foarte eficient, pentru că este pasiv, e presetat pentru a avea o energie, cum am spus eu, distorsionică, te învăluie practic într-un câmp de protecție. Vă recomand cu încredere, puteți merge oriunde și acest aparat știți că are efect oriunde vă aflați. Device-ul acesta Torser original, să știți că funcționează. L-am testat timp de 2 săptămâni, l-am purtat asupra mea. Mi-a amplificat biocâmpul vital în așa fel încât am avut o rezistență mult mai mare la expunerile pe care le știu din viața mea și care de obicei știu când mă obosesc. Nu știu ce e înăuntru și ce face și cum face, dar cert este că reușește să amplifice biocâmpurile noastre, să creeze o protecție mai mare și să dea mai multă energie. Torselul original la mine a funcționat. Mă dureau foarte rău umerii și mâinile, încheieturile. Aproape că nu puteam să mă mai îmbrac. Mi-a trecut, mi-a ameliorat. Eu l-am purtat în majoritatea timpului pe coloana. Coloana și-a dat drumul și motiv pentru care eu mă simt mai bine. Am, de exemplu, o înțepătură, o durere în dreptul rinichiului unde am avut piatră și pun torserul, dar nu direct pe piele, pun în regiunea respectivă și în câteva minute nu mai simt nicio durere. Vă aduceți aminte că vă povesteam, ba că am probleme cu glicemia, ba că am probleme cu greutatea, ba că am probleme cardiace, ba că sunt insomniacă. Am descoperit dispozitivul acesta numit Torser. În primul rând că durerile s-au ameliorat. Am început să dorm foarte bine, glicemia mea nu mai sare de 180 de puncte, dar ce este mai important, după 9 ani de zile, pot să cobor scările, să merg, să alerg. Deci eu vă sfătuiesc pentru orice problemă de acest tip, un Torser este un bun la casa omului. Bună seara, am revenit, stimați telespectatori, alături de invitatul meu, Lucian Ionescu, cel care la începutul anilor 90 a scos o superbă revistă Arca. Am și aici câteva exemplare din acea perioadă. Da. Lucian se gândește să o scoată, să o editeze din nou. Și este un om cu vederi foarte interesante, cu o gândire, să spunem așa, mai puțin ortodoxă,
și care, iată, am și avut anumite discuții. Și acum, în pauză, vorbeam de faptul că el are, mă rog, o opinie, cumva suntem apropiați, el spune transcendent, eu spun metafizic, eu mă gândesc la importanța pe care operele și numele, până la urmă, autorilor o au pentru generațiile care urmează. El îmi spune, bun, și când aceste generații se vor termina. Eu vreau să-i pun întrebarea, dar acea nouă sferă despre care se vorbește, acel noos, care trece dincolo de fizic și de unde cumva s-ar aduna toate ideile lumii, toate gândurile, toate aceste... Crezi că nu există așa ceva? Tu spuneai mai devreme că nu, eu chiar cred foarte mult în ortodoxie. Ideile lumii sunt ale lumii. Eu nu cred că ideile lumii vor transcede vreodată. Părerea mea. Pentru că dacă el ar fi intrat în nici nu știu cum să spun, bula aia de care vorbești tu, unii spun a cincea dimensiune, alții vin cu... Nu știu, nouă sferă, asta e termenul perfect. Pe care îl creează la un moment dat cu spații un om de știință paralele rus, ucrainian, după care îl preia, nu, iezuitul Pierre Teilhard de Chardin și îl transformă într-o teorie interesantă. Ideea este că acum mai nou cu... Și acum Ilie Bădescu, stai că și el... Cu găurile negre, cu... Nu, vorbesc de nouă sferă, asta acum. Știu, Ilie Bădescu, Dugin și alții sunt proeminenți promotori acestei idei. Mi se pare că pentru noi ortodoxi, calea isihasmului, isihia, mi se pare o cale demnă de urmat. Și tu ai fost un apropiat, un colaborator apropiat al lui Vasile Andru. Da, Vasile Andru mergea pe niște care cursuri. Scrie aici, chiar era redactor șef. Da, l-am pus, a fost vreo 3 ani de zile, a fost redactor șef la Arca, da. I-am sponsorizat plecarea lui în India, întâlnirea lui cu Dalai Lama, cu toate că nu eram atât de entuziast, dar era o personalitate. Apropo, cum s-a Uite, aici este eu, sponsorizată de către mine, întâlnirea lui cu Dalai Lama și traducerea, am avut și o editură a Evangheliei după Toma, el a făcut-o din limba coptă. Limba coptă fiind o limbă egipteană. Da, erau creștinii copți, creștinii egipteni. Dalai Lama ținea niște cursuri de Oratio Mentis, unde era așa un melanj între creștinism, yoga, mental. Vasile Andru ține acolo. Da, acolo, Vasile Andru, da. Am fost și eu la câteva prelegeri, m-a chemat să vorbesc pe diferite teme. Eu nu sunt adeptul acestor melanjuri. Dar asta e. Andru era un tip inteligent, un tip care a scris multe cărți, foarte multe cărți, un tip activ, spiritual, dar eu i-am spus Dumnezeu să-l odihnească, i-am zis, tati, nu cred că ceea ce faci tu este foarte bine. Eu cred că undeva ești un om de cultură și atât. Asta e viața. Eu că ți-o asumi, e foarte bine. Eu cred că omul transcederii este la Athos. Eu cred că omul transcederii îl găseai la Cleopa. Eu cred că ăștia erau oamenii care îți pot aduce prin os. Boca sau alții. Oamenii care te pot duce. Ăștia sunt oamenii care îți pot spune prin 3 cuvinte și îți pot trezi spiritul din tine și te pot face la un moment dat să renunți la vremelnicul omenesc. Pentru că, sigur că da, pe acoperișul lumii, acolo unde a fost dus Mântuitorul de către stăpânul realității, de către stăpânul acestei lumi, de către Satan, acolo, ce să vezi? Când ți se pune lumea la picioare, ți se pun și statuile, și actorii, și filozofii, și tot, nu numai banii, ți se pun, din lume fac parte și toți ceilalți. Ce să vezi că dacă îl iei pe unul dintre acești mari filozofi, mari gânditori de altfel, și îl spui, băiete, stai și tu 2 săptămâni nemâncat, el va muri fără doar și poate. Știu, vei spune, nu ducem în derizoriu, nu, ducem în omenesc, că ăștia suntem. Mirosim, murim de foame, ne cresc unghiile, devenim hiene. Chiar la canibalism. Cât de scriitori am fi. Până la urmă ne întoarcem tot la arhetip, tot la partea când suntem aruncați din Eden și cu sudoarea frunții îți vei câștiga pâinea.
oamenii ăștia vin și spun, lasă lumea la o parte, cum spune Mântuitorul, lasă morții să-și îngroape morții cu toate cele ale lor, cu biblioteci, cu bănci, cu tot ce au ei, că morții n-au numai bănci, au și biblioteci. Lasă-i să se îngroape și urmează-mă pe mine, pe cruce. Eu cred că ăla este starea prin care noi transcedem și prin care trupul nostru va deveni asemeni spiritului, așa, și vom fi vii pentru totdeauna, că ăsta este sensul venirii Mântuitorului. Ca noi să ieșim din moarte și să fim ceea ce am fost la început, în Eden, înainte de a cădea în păcat, care de altfel păcat înseamnă de fapt trup. Când se spune dă primul cu piatra cel care nu a păcătuit, de fapt se spune să dea primul cu piatra cel care nu are trup. Bun, este păcatul. Pentru asta trebuie totuși un anumit învățător spiritual. Că nu poți, nu numai citind Cartea Sfântă, ar trebui să te, nu știu, să te retragi undeva, dar să și înțelegi dacă te retragi undeva. Nu, cred că adică nu numai să te duci undeva pe rugăciune. câmpii și să... Nu, cred că vine dintr-o rugăciune și dintr-o deschidere totală a inimii. Fără un îndrumător spiritual? Până la urmă, nu știu câți îndrumători spiritual. Oamenii de obicei sunt aleși de către Duhul Sfânt sau de către spirite. Acum aveți Vasile, acum Simion Stâlpnicu. Da. Nu poate să-mi spună mie cineva, și sunt relatări cât se poate de istorice, în care omul ăsta a stat 80 de ani într-un singur picior, cocotat la 7 metri înălțime pe un stâlp. Nu poate să-mi spună mie cineva că omul ăla a stat cocotat pe un stâlp într-un singur picior dacă nu ar fi fost în el rugăciunea și dacă el, de fapt, nici nu mai exista în lumea asta. El era undeva într-un dialog permanent și dădea foarte multă energie în jur prin exemplul lui, prin forma lui. Nu poate să-mi spună mie cineva că atunci când au intrat leii în, cum îl cheamă, nu la Ezechiel, în Vechiul Testament, Anton. Unul dintre profeți. Acum, da, la Ilie, la cine? Nu, la Ilie. Daniel. Așa. La Daniel, când a fost condamnat și au zis, da, și când au deschis aia, le erau acolo, îi mângâiau pe cap și nu poate să-mi spună mie cineva că prin a citit el cartea morților, dau un exemplu, nu știu ce, sau nu știu ce chestie o fi citit el din cultura sumeriană și a ajuns, mamă, ce tare, cum să stau eu cu leii treaz? Nu. Ci numai prin Duh, prin coborâre, prin rugăciune, prin dialog cu Dumnezeu, lucrurile alea s-au dus. Moise, când despică și face și tot ce drege, nu face. Moise era absolut semi-analfabet. Nu o face din cărți, o face din Duh, din cunoaștere, din dumnezeire. Moise totuși avea o educație regească, nu era chiar un semi-analfabet. Semi-analfabet la modul la care câtă educație regească să fie avut, nu erau. Era o educație pe care nici acum nu înțelegem foarte bine și exista scriere și exista... Eu nu vreau să înțeleg educația aia, cu toate că știu, dacă mă întreb, știu chiar foarte mult. Dar nu cred că el din cartea morților egipteni a creat el lucrurile alea. Ca să sintetizez așa, tu ai vedea ca fiecare om să aibă propria revelație. Deci propria cruce, ea spune. Mă rog, eu spun propria revelație în sensul că ar trebui să aibă cumva un propriu dialog cu divinitatea, cu Dumnezeu sau cu ceva. Greu de tot de făcut. Adică, până la urmă, vezi, merge la un individualism în care fiecare interpretează cam cum vrea. De exemplu, sunt biserici neoprotestante la care apare acel fenomen în urma rugăciunii, în urma concentrării, al vorbitului în limbi, cum se spune. Nu, să știi că este autentic și am văzut cu ochii mei așa ceva, dar pe de altă parte există și senzații în urma cărora oamenii au impresia că li se întâmplă așa ceva, că li se întâmplă se petrece această conectare. Și la multe biserici din acestea, de exemplu, la Pentecostal se întâmplă chestiunea asta. Chiar predicatorii spun, atenție, nu începeți cu exagerări, cu chestiuni de genul acesta. Dar au existat fenomene, și astea sunt constatate, în care persoane care chiar nu aveau nicio legătură cu limba în cauză, au început să vorbească. În urma rugăciunii și... Pentecostal vine tocmai această denumire de la cinzecime. Pentecostal, da. Ideea este în felul următor.
Nu cred în Nu chestia crezi? asta. Poate nici n-ai văzut și nici Am nu văzut, ai studiat suficient. Ba, da, am văzut. Eu sunt... Nu crezi asta? Bun, sigur că e dreptul tău, dar nu crede. Da, Asta ce scuze este, că i-am jignit, dar nu, mie mi se pare un fake, o făcătură și un Păi fals. așa ar trebui să ni se pară făcătură sau fake absolut tot ceea ce nu are legătură cu Cartea Sfântă a creștinismului, nu? Până la urmă, mergând Inclusiv concepțiile unor preoți pe care i-ai și citat, da? și care se despart cumva și sunt proprii interpretări. Nu există. Ba există. La Cleopa nu există. Nu știu, la Cleopa, că nu i-am studiat întreaga operă și nici nu am cum. Părintele Stăniloae, nu cred că... Nici pe Părintele Stăniloae și nu știu, adică, bun, există niște figuri reprezentative ale bisericii pe care tu le citezi, dar îi transform cumva într-un fel de idol sau cum? Nu, idolii nu sunt idoli. Sunt oameni care te ajută să mergi pe stradă, oameni care duc chivotul legii. Și cine a ducându-ne spus pe chestia asta. Ai simțit tu asta? Ei, sunt oameni, Ion Scăraru sau alții, care dacă te duci și mergi și citești de acolo, îți vei da seama că nu poți să-i dai la o parte, că n-ai cum să-i dai. Eu am gură de aur, nu poți să-l dai la o parte, că n-ai cum să-l dai la o parte. Și dar cum adică să dai la o parte? Nu, în sensul ca și învățătură. Păi, același lucru. Sunt niște oameni care, prin cuvintele lor, prin ceea ce spun ei, au avut acces și au acces în continuare la sacralitatea știi ce mă miră pe mine? Că uite, tu, de exemplu, tu folosești chiar în titlul revistei această idee de arcă. Arca ar trebui să cuprindă totul. Dragoș, Arca ar trebui să cuprindă toate viețuitoarele Pământului. Inclusiv toate ideile astea. Adică trebuie să-l cuprindă și pe Părintele Cleopa, trebuie să-l cuprindă și pe Dostoevski, trebuie să cuprindă și pe Tchaikovsky, care, mă rog, și el a avut problemele lui, și pe un autor biblic și așa mai departe. Asta înseamnă arcă, mă gândesc. Ideea de arca este absolut așa și pornit, numai că ea este noi trăim în lume. Eu ți-am spus ceea ce ar fi ideal pentru un om. Eu nu sunt în Atos, eu sunt în lume. Absolut. Și trăind în lume, merg pe cărarea lumii, încercând și spunând în sinele meu că poate într-o zi mă va ajuta Dumnezeu să mă dezbat de această lume și să-mi găsesc și eu o căsuță mică, nu la Atos, că e foarte greu, pe undeva pe lângă o mănăstire. Dacă mă întreb pe mine, ăsta este idealul meu. Cu toate că am afaceri, fac tot de chestii. Da. Mă gândesc așa că poate îmi vine, mă luminez într-o zi și renunț la astea și mă duc acolo. Bun, trăind în lume, eu vorbesc, și aici sunt de acord cu tine, despre valorile lumii, care sunt aici. Dar gândindu-mă că, plângând așa și spunând, ca stegarul lui Rilke, înțelegi? Spunând că la un moment dat lumea asta se păsuiește sau se trece, cumva o să-mi pară rău de propria mea moarte, de propria mea lume. Și atunci înțeleg lucrurile astea, sunt superbe. Ea și îmbrățișea cu o singură condiție, și îmbrățișez și iubesc arta, cultura, ca să o putem duce undeva, dar nu se va putea duce, din păcate. Este ca o părere de rău. Eu public ceea ce e frumos în lume, dar asta nu înseamnă că acest frumos nu va putrezi într-o zi. Asta este părerea mea de rău, că putrezim odată cu valorile noastre. Dincolo, sigur că sunt lucruri frumoase pe care le spui aici. Că sunt cărți la fel de vechi precum Noul Testament, nu? Și mă refer aici la creațiile lui Homer, creațiile primilor filozofi, a lui Tales, a lui Anaximandru, care sunt la fel de vechi, practic, ca Vechiul Testament. De acord cu tine, dar nu au... Și n-au putrezit. Au putrezit, pentru că ele nu te învață să trăiești dincolo, ele te învață cu cât de frumoasă este lumea asta. N-a fost rostul lor. Ele te învață cât de frumoasă este lumea asta. Lumea asta este foarte frumoasă. Frumoasă, urâtă, te învață, e o creație a lumii până la urmă. Dacă tu vezi frumosul în descrierea unei bătălii sângeroase, nu, își are sensul ei. Sigur. Că acum toate marile epopee sunt împlinite de astfel de subiecte. Nu există epopee care să nu existe bătălii inclusiv în Vechiul Testament, nu? Sunt prezente cele din tâi faze genocidare, episoade genocidare din istorie. Păi, nu, de discutat. Nu, cred că e timpul.
Dar mă întrebai de o chestie. Nu, acolo nu pot fi, lucrurile acolo sunt altfel. Hai să fim serioși, cartea lui Iosua este o carte sângeroasă de la început la sfârșit. Așa te gândești că și Moise în deșert, în momentul în care... Păi nu Moise în deșert, Iosua, care primea ordin, omorâți pe toți, cu bărbați, cu femei, copii, cu tot. Ceea ce mie, dacă mă întreb pe mine, o să spun acum abominație. Da, eu eram foarte de acord. De ce? Era Dumnezeu care îi comanda, nu? Și să-ți explic de ce. Pentru că în momentul în care ți se spune scopiți-l ăla și vitele, scoteți și copilul, omorâți tot, este foarte clar că era o funcționare a unui element cainic. Ceea ce oamenii nu înțeleg sunt două aspecte din Vechiul Testament. Că Adam și Eva se împreunează pentru a doua oară. Numai cei care s-au născut din Adam și Eva după a doua împreunare au fost cei care au scăpat de potop. Urmașii lui Set. Da. Perfect. Ceilalți care au fost urmașii lui Cain, ei au murit până la ultimul. Prin Ham, care, dacă înțelegem și cunoaștem niște lucruri, în momentul în care vede goliciunea tatălui, el, la un moment dat, se face părtaș la o existență a unui fenomen cainic. În secunda aia, asta da, e un punct foarte interesant. El, în momentul ăla, dacă vedem în toată istoria ce se întâmplă, ăștia sunt foarte urmăriți. Dumnezeu are o problemă cu ei. Pe ăștia îi vrea dispăruți, exact cum s-a întâmplat cu potopul. Dacă gândești așa la degenerare, la rase, la uriași și la alte fenomene, a ceea ce s-a întâmplat doar cu cainicii, ei sunt cei cu care îngerii s-au împreunat, cu femeile cainice. Îngerii căzuți, da. Exact. Nu cu femeile lui Set. Da. Cei din a doua împreunare. Dar vezi, oamenii n-au timpul de a gândi, de a măcina, de a studia. Și le-au grosomod așa. Haide, frate, de ce omoară pe aia? Păi omoară pentru că, iacă-te, erau putrezi, erau uriași, erau... Dar tu care ești un pasionat al asocierilor cognomice, cum vezi asocierea, asemănarea între Set, biblicul, și Set, zeul egiptean? Este la un moment dat, nu este o coincidență, fără doar și poate. Da? Nu. Faptul că, dar nu este singurul Horus despre ce vorbim. Sfânta Fecioară Maria și Set, dacă adică... Da, chiar de nume, că de-aia exact, și spuneai. Corect. Este o chestie la care ar trebui să ne gândim și ar trebui să spunem, egiptenii au fost niște compilatori foarte proști până la urmă. Pe totuși au fost puțin înaintea lor, așa, dacă e să o luăm scriptic. Dacă vremea lui Moise a fost după ceea ce... După când s-a împreunat triadele egiptene. Nu, când s-a împreunat a doua oară, n-avea cum. Nu vorbesc de a doua oară, vorbesc de momentul scrierii cărții. Păi când momentul scrierii cărții, noi vorbim de niște legende care s-au dat din gură în gură, dar așa ne spun istoricii ăștia. Ok, nu, dar ziceam așa. Asta vreau să vă mai spun. Trebuie să le batem obrazul egiptenilor. Lucian este și un pasionat al găsirii de asocieri între denumiri, între astea. Chiar am avut o discuție foarte frumoasă la refugiul lui din munți, o zonă superbă și în care chiar mergem cu plăcere și, mă rog, în fine, ascultăm și muzică și mai discutăm și filozofie, ne mai certăm. Totul, bineînțeles, la polemizăm. Polemizăm acolo în mijlocul naturii. Bun, hai că nu mai avem mult timp. Te rog. Intenția ta legată de această revistă, la ora actuală, vrei să o editezi din nou, nu? Da, aș vrea să o reeditez pentru că există, așa cum am purtat noi discuția, există un moment în care omul trebuie să reflecteze. Și atunci, cum noi am publicat imediat după Revoluție, publicam din Nae Ionescu, care a fost interzis pe vremea lui Ceaușescu, de exemplu, simbolul mistic, nu? El fiind unul dintre cei mai mari profesori de metafizică, gândindu-ne că elevii lui au fost Mircea Eliade, cum îl cheamă? Și Mihail Sebastian și Noica și așa mai departe. Sigur. La un moment dat, omul
trebuie să aleagă, trebuie să aibă libertatea de a alege. Și un om care n-a avut deloc o viață morală, dacă e să vorbim așa. Ne gândim la Nae Ionescu? Nae Ionescu, nu. Nu. Chiar nu. Chiar nu. Dar nu asta este ideea. Ideea este că omul trebuie să aleagă. Și atunci este foarte, mi se pare logic, ca să-i pui la îndemână marele opere. Da, de acord. Ca el să ajungă la sfârșit să spună, bă, asta e inteligența lumii? Da. Am plecat pe muntele Athos. Nu, glumesc. Nu, sigur, zic, sigur. dar el trebuie să aibă dreptul să... Deci care e proiectul tău? Care e planul tău? De a merge la Ministerul Culturii, de a găsi oameni de afaceri sau de a... Eu am plătit propria nu asta, nu mă refer la partea materială, financiară. Nu, de a o face... Ideea este de a face o revistă lunară... Lunară, da. Da? Da, revistă spirituală, așa cum a apărut Arca atunci, în care, vreau să spun că la primul număr, oamenii s-au dus și au săroxat-o. E bine, era complexul comunistic, cum exact, era alea, că noi cum prindeam o casă, o carte, ești cu ea la sărox. Exact, așa se citeau ele, se dădeau din mână în mână, se traduceau. Lucian, îți mulțumesc frumos, o să mai vorbim despre această inițiativă a ta, poate și aici pe loc gândim câteva capitole, câteva aspecte și o facem, uite, de față cu telespectatorii. Stimați telespectatori, vom reveni săptămâna viitoare cu alte idei din lumea aceasta a culturii. Sper să vă fac o surpriză, o mare personalitate a teatrului și filmului românesc să vină în emisiune și să discutăm mai departe. Dar țineți aproape și urmăriți și mișcările prietenului meu, Lucian Ionescu. Și cu această ocazie îți urez succes. Mulțumesc mult. Bine, vom vorbi și despre asta. Până atunci, numai bine, stimați telespectatori. Vă atragem atenția asupra unui produs care e cunoscut mai de mult pe piața noastră, dar puțin știu de adevăratele proprietățile lui. Acest dispozitiv este bun dacă îl ții aproape de tine, 2,5 metri. Este foarte eficient, pentru că este pasiv, e presetat pentru a avea o energie, cum am spus eu, distorsionică, te învăluie practic într-un câmp de protecție. Vă recomand cu încredere, puteți merge oriunde și acest aparat știți că are efect oriunde vă aflați. Device-ul acesta Torsor original, să știți că funcționează. L-am testat timp de 2 săptămâni, l-am purtat asupra mea. Mi-a amplificat biocâmpul vital în așa fel încât am avut o rezistență mult mai mare la expunerile pe care le știu din viața mea și care de obicei știu când mă obosesc. Nu știu ce e înăuntru și ce face și cum face, dar cert este că reușește să amplifice biocâmpurile noastre, să creeze o protecție mai mare și să dea mai multă energie. Torselul original la mine a funcționat. De multe ori m-a durut capul, ocazional, deci m-am necăjit sau s-a întâmplat ceva, m-a durut capul. Și în acest caz l-am folosit, într-adevăr, și să știți că cu rezultate bune. Am folosit o banderolă de pus pe cap, l-am pus sub bandă și mi-am văzut de treabă. Mă dorea foarte tare mijlocul, picioarele, nu mai puteam să merg, mergeam în 2 bastoane, din casă nu mai ieșeam, medicamente am luat destule, nu s-a rezolvat nimica și atunci am zis, singurul lucru care pot să-l mai încerc este torserul. Și am văzut că după o lună jumate dă randament. Atunci m-am hotărât să mai iau 2. Vă aduceți aminte că vă povesteam, ba că am probleme cu glicemia, ba că am probleme cu greutatea, ba că am probleme cardiace, ba că sunt insomniacă. Am descoperit dispozitivul acesta numit Torser. În primul rând că durerile s-au ameliorat. Am început să dorm foarte bine, glicemia mea nu mai sare de 180 de puncte, dar ce este mai important, după 9 ani de zile, pot să cobor scările, să merg, să alerg. Deci eu vă sfătuiesc, pentru orice problemă de acest tip, un Torser este un bun la casa omului.